Toți mergem pe X, se poate altfel? Da. Bine. Și mă uit și acolo. E ca aici. Ziceați că v-a plăcut dintotdeauna Portul Popular? Foarte mult. Le-am păstrat în tinerețe, acum nu se mai găsesc. Eu am făcut, fost orfană de mamă de la 6 ani. Dar am avut o mamă bună. Când am venit aici, mi-a dat 11 galbeni și 6 mauze. Întâi am făcut fântâna de la Tatiana Maria Cârnir, dacă o cunoști. Și mă bucură că stau afară și văd că scoate lumea. Dar nimeni n-a îngrijit, o să știți, de 70 de ani, tot fântâne. Îmi pare bine. Știu că e făcută din bani strânși de mama de pe lucru. Am cumpărat terenul ăsta. Prima dată am făcut fântâna asta. Vrea să o bage înăuntru vecinul, dar nu i-a dat voie. Fântână publică. Am apucat pe cele două războaie mondiale. Ce-a mai fost și atunci. Am avut multe de pățit în viața mea, dar totuși nu m-a secat la inimă ca Ion Dolănescu. Multe necazuri au. Se scurtează viața și supărările. Dar am avut mașina asta, am cusut 40 de ani la mașină. Și tot ce coseam, ca un șuț de kimono, era lumea săracă. Scoteam și afară cu coșul. Și lua copilașii săraci și ei de acolo. Păi era lume care nu avea, de pe război, că a ținut atâta timp războiul, foarte tare a fost. Uite, e bine acum că nu mai avem război. Dar atunci a fost greu. A făcut copii ăștia care i-am. I-au ieșit buni, am avut timp să educe. Le dau educație ca lume, lucram la mașină. Și venea unul de la școală, mă scotea de mașină, hai mamă, că ți-a plăcut cuibul, cu atunci se bătea putinire, ieșeau întoși. Dar până nu lua din alea și împărtentii, luam, dădeam la vecini care n-ai. Așa le-am putut eu să mă onorez vecinii. Dar de necază n-am fost scăpat. De la copilărie am rămas de 6 ani de mamă. Asta e omul, mama, papa. Venea copiii de la școală în toate părțile. N-aveam ce să le dau, că era sărăcie atunci. Aveam niște gutui, tăiam și o ferioare. Era exemplu la toată lumea. Un copil bun, un copil mămos, un copil așa, nu știu cum să vă spui de bun.
De câte ori stau la masă, de hai mamă să mâncăm, plâng. Dar ce să facem, asta e om. A avut necazuri multe, poate mai trăia și a ajutat colegii. Era unele de Moldova, plângea. Venise și ele să lucreze și n-avea. Cine era ușă, mamă? Ia bani și dă-le să pleci. La toată lumea, el n-a refuzat colegii. Întotdeauna i-a ajutat. Da, erau cu colegii ca și cu fratele lui. A fost foarte bun. Dar dacă așa e să fie, el a fost de minditel așa. Copil cu minte, copil cu toți copiii, pe el trângea hor, făcea horă cu ei. Și ce credea mare oara? Și știa el așa mic, la trei anișuri. Dar să vedeți ce se strângea copilașii pe lângă ei și le făcea hor. A fost foarte cu minte, cu minte. Să ai mamă grijă de el. L-am crescut cu mult drag. Și acum, uite, l-am de ajutor pe Ionuț. Și dacă tata lui s-a dus mai de mult, mă rog la Dumnezeu măcar să-l fie cu el sănătos. Copilașii, pe Zoinița și pe toată lumea. Și de-aia s-a luptat și Ionuț, fac-o lui taxă. Și ziceară, nu mai întâlni acolo dacă vrea Dumnezeu. Tu și eu vă mulțumesc că ați venit și aici. Iar acum vă rog să-mi permiteți să vă invit să o aplaudați pe cea care a dat viață marelui artist Ion Dolănescu, cea care m-a crescut și pe mine, o mamă eroină. La 101 ani, pe bunica mea, Gherghina Dolănescu. Vă mulțumesc de suflet. La urma urmei, este o întâlnire de suflet. Mă bucur nespus de mult că i-am împlinit și dorința tatălui meu, pentru că mai în glumă, mai în serios, tatăl meu Ion Dolănescu îi spunea
mare interprete, prietena de viață a familiei noastre, doamna Ileana Constantinescu, îi spunea Gurel, mie o să mi se facă festival, dar a fost și marea dorință a bunicii mele la 100 de ani și iată că am dus la îndeplinire și această doneanță a domniei sale. Te iubesc, mămăiță, să ne trăiești! Ești icoana sfântă a familiei noastre.